Salutare fraților! Bine ați revenit la un nou video pe acest canal. Facem ceva puțin mai deosebit în această zi. După cum știți, vorbesc cu băieții în special acum, pasionații de fotbal. Vineri începe campionatul european din 2020, cum ar veni, de fapt. Știți foarte bine că datorită pandemiei s-a amânat cu un an și Euro 2020 se ține în 2021. Anul în care pentru prima dată se joacă și în România câteva meciuri de la acest Euro, mai precis cred că vreo două sau trei meciuri, ceva de genul acesta, nu mai știu exact. Găzduim Austria, Macedonia de Nord. Pe cine mai găzduim? Ucraina, mi se pare, și mai încă o echipă, nu știu exact. Și cu această ocazie m-am gândit să fac acest vlog puțin diferit și să prezic ceea ce se va întâmpla la acest Euro, să dau predicțiile mele. Am găsit la UEFA, au o aplicație chiar pe site unde poți pune predicțiile tale și asta voi încerca să fac eu în acest videoclip. Haideți să vedem. Avem aici Tournament Predictor, dăm play și ne apar grupele. Try as a guest. Așa, și avem grupa A, formată din Elveția, Turcia, Țara Galilor și Italia. Noi acum trebuie să prezicem ordinea în care vor termina aceste țări în clasament. Părerea mea este că Italia va fi locul întâi. Aceasta este părerea mea sinceră. Mi se pare că are destul de ușor în această grupă Italia. Codașă o văd pe Țara Galilor, iar pentru locul 2 se vor lupta, în opinia mea, Elveția și Turcia. Haideți să vedem Elveția. Ce echipă națională are Elveția pentru acest Euro? Pentru că este destul de important. Deci Elveția cu o națională care valorează 283,50 de milioane de euro. E o națională destul de bună și vedem aici Zomer, Akanji, Elvedi, Fabian Schär, Rodriguez, Kevin Mbabu, cine este și jucător de FIFA știe foarte bine despre ce este vorba cu acest jucător, un fundaș dreapta excepțional. Denis Zakaria, închizătorul Kanté de Gladbach, ca să zic așa. Este un fel de Kanté pentru Mönchengladbach. Mai departe, ce mai avem? Shaqiri, avem un Embolo, un Seferovic, Vargas. Sunt jucători foarte, foarte buni. Freuler de la Atalanta, pentru că l-am sărit din greșeală. La fel un jucător foarte bun. Deci un mijloc, o apărare și un atac pe măsură. Iar acum să vedem Turcia. Pentru că am spus, în opinia mea, cele două se vor lupta pentru locul 2 în grupă, pentru a merge mai departe alături de Italia. Aici avem Çakır de la Trabzonspor și Bayındır de la Fenerbahce, văd. Incredibilul Soyuncu, care are un parcurs extraordinar în ultimele două sezoane, o ascensiune incredibilă la Leicester. Demiral, puștiul minune al lui Juventus. Kabak, cumpărat de Liverpool în iarnă de la Schalke, nu s-a ridicat la pretențiile cormoranilor. În schimb, este un jucător destul de bine cotat. Mai avem pe Celic, jucătorul care este dorit de PSG, din câte știu, și de Manchester United. Vrea să-i facă concurență lui Wan-Bissaka. Mai avem în această echipă, îl avem pe Çalhanoğlu, care nu are nevoie de nicio prezentare, vedeta lui AC Milan. Cengiz Ünder, tot de la Leicester City, este un jucător care s-a afirmat la Roma.
și Iazici, proaspăt campion în Franța cu Lille. Per total, văd la Turcia o poartă și o apărare foarte bine construită, în schimb cam suferă pe mijloc, așa că părerea mea este... Nu s-a salvat, nu s-a salvat. Dăm Italia, țara greu. Elveția zic eu că va fi a doua și Turcia pe locul 3. Așa văd eu această grupă. Să vedem dacă va fi așa, dar trecem mai departe acum. Grupa B. Grupa B care conține Rusia, Belgia, Danemarca și Finlanda. Inevitabil Belgia va fi câștigătoarea acestei grupe. Este o forță, este locul 2 mondial, dacă nu mă înșel. Locul 1 sau locul 2 mondial, Belgia. Inevitabil o văd pe Finlanda, un outsider care nu cred că va lua vreun punct, iar bătălia cea mare se va da între Rusia și Danemarca pentru locul 2. În schimb, aici eu am o favorită și nu neapărat că țin cu Rusia sau ceva de genul, dar i-am văzut la campionatul mondial organizat chiar de ei și este o echipă, cum să zic, este o echipă destul de completă, omogenă, o echipă periculoasă. Asta este predicția mea pentru grupa B. Belgia, Rusia, Danemarca și Finlanda. Grupa C, care se va disputa la noi în țară, da, deci avem Austria, Macedonia de Nord, Ucraina și Olanda. Fără dubii, Olanda va fi prima. După părerea mea, Macedonia va fi ultima în grupă, iar bătălia se va da între Austria și Ucraina, care, în părerea mea, va fi câștigat acest duel de Austria. Deci, eu așa văd echipele. Olanda pe primul loc, Austria pe locul 2, locul 3 Ucraina și locul 4 Macedonia de Nord. Așa prezic eu. Grupa D, o grupă destul de echilibrată, dar eu văzând grupele dinainte, pot să-mi dau cu părere aici un pic mai ușor. Anglia, cred că va fi prima, va fi prima în grupă, dar Scoția va fi outsider. Îmi cer scuze, Anglia va fi pe locul 2, Croația o văd pe primul loc și Cehia pe locul 3. Deci așa văd eu grupa D, Croația, Anglia, Cehia și Scoția. Cum se zice în fotbal, în ultimii ani Croația a fost nașul Angliei. Ea că am bătut peste tot pe unde i-a prins. Și au un lot destul de valoros, chiar dacă și Anglia alinează un prim 11 și chiar o bancă incredibilă, numai că nu au un grup atât de omogen, nu sunt obișnuiți să joace împreună, sunt filozofii diferite. Știm și noi cum este în Anglia, atâtea naționalități, atâtea idei de joc, cred că le este greu să se adune într-o singură echipă. Mai departe, grupa E. Grupa E care are direct o câștigătoare prin Spania. Locul 2 o văd ocupat de Polonia, locul 3 Suedia și locul 4 Slovacia. Deci mi se pare o grupă care a fost cea mai ușor de prezis în opinia mea. Adică Spania care știe toată lumea ce forță este, nu cred că ar putea fi încurcată de vreuna dintre aceste echipe. Polonia care vine din spate cu jucători precum Lewandowski, Milik, Zielinski de la Napoli și așa mai departe, un Szczesny de la Juventus, o echipă superbă, superbă. Uitați că am greșit aici, așa. Iar Suedia o pe locul 3 pentru că Slovacia nu cred că va putea emite vreo pretenție. Trecem mai departe la grupa F. Și la grupa F, grupa morții, cum se zice în fotbal, aceasta este grupa morții. Dar cum în fotbal trebuie să există câștigător și pierzător, o văd pe Franța câștigătoarea acestei grupe. Ungaria clar va fi ultima și o bătălie foarte grea
Teoretic, Portugalia nu este la nivelul Germaniei, ci nici al Franței, doar că Germania trece printr-un moment foarte prost în momentul de față. Știm foarte bine că abia au învins România la București cu 1-0 parcă, iar meciul următor au fost învinși de Armenia, adică formă dezastruoasă pentru nemți. Da, o să trec Portugalia pe locul 2 și Germania pe locul 3. Așa cred eu că va fi. Este o schimbare de generație la germani și cred că de aici și forma slabă a acestei naționale, care de altfel este foarte, foarte puternică. Acum, după ce am terminat grupele, ne pune să prezicem cele mai bune 4 locuri 3 din grupă, din toate grupele. În primul rând, Germania va fi, părerea mea. Apoi o văd pe Danemarca, Suedia, iar a patra să nu... Mă gândesc, deci Turcia, Ucraina, Cehia. Mă gândesc că pentru Cehia va fi destul de greu să scoată puncte cu Croația și cu Anglia. Ucraina are șanse destul de mari să scoată un egal, de exemplu, cu Austria și să învingă Macedonia. Iar Turcia, de asemenea, cu Elveția și Țara Galilor. Cred că o să aleg Ucraina. Aleg Ucraina. Da, asta este predicția mea pentru faza grupelor. Trecem mai departe în fazele eliminatorii și avem Belgia-Germania în 16, în optim de fapt. Da, în optimi. Belgia-Germania. Eu mizez pe Belgia datorită formei proaste a nemților, după cum am mai spus, iar Belgia este o echipă care joacă de ani buni în aceeași formulă, au și un sistem unic de joc, n-am mai auzit pe nicăieri în Europa cel puțin acest lucru, datorită faptului că Naționala joacă o anumită formulă de joc, nici nu știu exact, cred că joacă 4-3-3, dacă nu mă înșel. Prima ligă din Belgia și a doua ligă, fiecare echipă este obligată să joace formula de joc a Naționalei Belgiei. Ceea ce este foarte simplu pentru ei în momentul în care vin la națională să se desfășoare în această formulă. Și tocmai de asta o văd favorită pe Belgia în acest duel fantezie, să zic așa. Mai departe avem Italia și Austria. Chiar dacă pare un duel foarte dezechilibrat, eu cred că Austria se va lupta până în ultima picătură pentru acest meci, dar cred că Italia va merge mai departe. În următorul meci, Franța-Danemarca. Nu mai stau la discuții. Franța aleg direct pentru a merge mai departe. Are echipă mult, mult, mult peste cea a Danemarcei. Acum Anglia-Polonia. Anglia-Polonia. Anglia este o echipă foarte crispată. Cel puțin pe faza de construcție spre atac, în cele trei sferturi ale terenului ocupat de adversari. Englezii se precipită foarte mult, sunt foarte crispați, iar Polonia are o defensivă foarte masivă și mă gândesc că meciul acesta se va duce undeva, dacă ar fi să se roace acest meci, se va duce dincolo de cele 90 de minute ca să dau și un pont la pariuri, eu cred că va fi un meci de sub 2,5 goluri, un meci care cel mai probabil se va decide după cele 90 de minute, dar voi merge
cu Anglia. Mai departe. Spania-Ucraina. Spania-Ucraina, nu știu, nu mai țin minte exact când s-a întâmplat duelul dintre cele două, ori chiar la aceste calificări, ori la mondial sau nu mai știu în ce circunstanțe s-au întâlnit cele două, când Ucraina a învins Spania cu 1-0, dar nu cred că este cazul la o competiție de genul acesta. Spania va merge mai departe. Croația-Portugalia. Doamne, ce meci aici! Doamne, ce meci! Croația-Portugalia. Foarte frumoasă echipa Croației. De asemenea, foarte frumoasă și foarte valoroasă echipa Portugaliei. Croația cam a început să îmbătrânească. Modric a îmbătrânit, Vida a îmbătrânit, Kalinic de asemenea. Sunt jucători valoroși, dar care au îmbătrânit. În schimb, Portugalia vine cu ceva proaspăt, construit în jurul lui Cristiano Ronaldo. Avem un Renato Sanchez, îl avem pe André Silva, jucător curtat intens în aceste zile de Manchester City. Avem și o apărare foarte experimentată, mă scuzați, cu Pepe, marele Pepe și cu noul campion al Franței, Rui Fonte. O echipă fantezistă, mi se pare, Portugalia, și mizez pe ei că vor merge mai departe. Avem Olanda-Suedia. Nu, nu stau la discuții. Olanda, clar, mult mai valoroasă decât Suedia. Iar dacă va trece de Suedia, cum prezic eu, se va întâlni cu una dintre Elveția și Rusia. Aici este Elveția-Rusia. Merg, merg pe cine să... cred că pe Rusia aș merge. Merg pe Rusia mai departe. Și avem sferturi de finală. Belgia-Italia este primul. Am făcut analiza celor două echipe mai devreme când am vorbit duelul cu Germania, respectiv Austria. Am greșit ceva aici. Nu-mi vine să cred. Nu-mi vine să cred. E bine că s-a păstrat. Hai să refacem asta rapid. Rapid. Perfect. Așa, în sferturi eu merg pe Belgia în primul meci. Sunt și un fan, între ghilimele, sunt un fan al Belgiei datorită jocului și datorită jucătorilor pe care are în componență. Mai departe, Franța-Anglia. Franța-Anglia. O rivalitate de sute de ani între cele două țări, nu neapărat la fotbal, cât ca și țări. Este o rivalitate foarte mare pe care o vor transpune în teren în cazul în care se vor întâlni după prezicerile mele, dar Franța cred că va merge mai departe. Avem un Spania-Portugalia. Spania, la fel ca și Germania, o văd favorită până într-un punct. Iar punctul acesta se pune, cred că, în meciul cu Portugalia și vor fi eliminați, după părerea mea. Și mizez pe Portugalia. Iar mai departe avem un Olanda-Rusia. Olanda care siguranță este favorită și cred că se va califica mai departe. Și am ajuns la semifinale, unde avem Belgia-Franța. Belgia-Franța. Cât de mult mi-ar place mie, scuzați, cât de mult mi-ar plăcea mie naționala Belgiei. Cred că Franța va juca o nouă finală în compania Portugaliei.
și va fi o finală care se va juca pe 11 iulie pe stadionul Wembley din Londra. Vedem aici câteva detalii. Se va juca la ora 10 seara, ora 12, ora 00 în România. Vedem aici imagine din stadionului Wembley. Ok. Revenim la meci. Franța-Portugalia. Cred că acest euro se va decide din nou nici nu știu, mă gândesc Franța are un lot foarte echilibrat și clar mai valoros decât cel al Portugaliei. În schimb, Portugalia vine cu entuziasm și cu răutatea lui Cristiano Ronaldo și foamea lui de trofee. Chiar dacă are 35 sau 36 de ani, Ronaldo are o foame de trofee incredibilă și transmite cu echipierilor. Dar cred că Franța, pe ei mizez. Da, Franța, părerea mea că va câștiga acest euro. Da. Cam asta a fost clipul de astăzi, băieți și fete, dacă ați rămas până aici. O să vă rog să dați un like acestui videoclip dacă v-a plăcut ideea și nu uitați să scrieți în comentarii dacă aveți o anumită favorită la acest turneu Euro. Dacă voi credeți că am greșit la vreun meci și cine, în special, să-mi dați în comentarii cine credeți că va câștiga acest euro. Eu am zis Franța, după toate predicțiile mele, deși mi-aș fi dorit ca în semifinale să zic că Belgia trece de Franța, dar a trebuit să fiu realist aici și să zic că Franța va câștiga. Vă mulțumesc pentru atenție și că ați urmărit acest videoclip. Eu am fost Alex, nu mă vedeți, dar mă auziți. Ne vedem data viitoare cu un nou vlog. Pa, pa!